Aș zice că prima formă de pasiune pentru istorie a fost cea pentru istoria-poveste, pentru că în copilărie așa ne apropiem de istorie. Îmi amintesc vag niște povești ale bunicului meu, care fusese pe front în Rusia, după care interesul a mers pe zona cumva de detectivism, de cercetare, îi spunem noi astăzi, a istoriei. Sigur că istoria în perioada comunistă, când mi-am făcut eu studiile, nu era teribil de atractivă, dar am avut privilegiul unei profesoare în gimnaziu, o profesoară de istorie o doamnă plăcută și elegantă. Și în plus, chiar dacă istoria, ziceam, nu era ea foarte atractivă, aveam literatura universală, plină de regi și de eroi, care ne ajuta imaginația să se lege de acest subiect. Apoi, sigur, am intrat la facultatea de istorie și contactul cu profesorii excepționali pe care i-am avut a cimentat această decizie în legătură cu istoria. Am fost convinsă că am făcut o bună alegere, chiar dacă în 1989, când am intrat eu la facultate, oportunitățile nu arătau deloc bine. Era, evident, la finalul facultății un stagiu în afara Bucureștiului, marile orașe erau închise, dar cu toate acestea mi-a reconfirmat alegerea mea. Eu am știut din clasa a 5-a că voi face istorie și am parcurs acest drum neapătut, cum se zicea în documentele de partid. Sunt aceste repere din mai multe puncte ale carierei mele, pentru că trebuie spus că după ce am finalizat studiile, în 1994, m-am angajat la Muzeul Național de Istorie a României, la secția Tezaur, și acolo este o poveste simpatică pe care o să o redau rapid. Ei s-au adresat profesorului meu, coordonator de licență din acel moment, academicianul Ștefan Ștefănescu, spunând că au nevoie de un medievist la secția Tezaur istoric. Din păcate, chiar în luna în care am susținut licența, posturile s-au blocat în 1994, dar ei aveau nevoie în continuare de un medievist, motiv pentru care m-au rugat să mă angajez totuși să fac cercetare pe bijuteriile medievale, dar am fost angajată muncitor necalificat pe șantier. Aceea era calitatea mea oficială, eu făceam muncă de cercetare în birou. Și acolo a zice că a fost primul moment de formare și profesională și umană, pentru că șeful secției de atunci, doamna Doina Leahu, ne-a învățat ceea ce astăzi, sigur, se spune în termeni, nu știu, mai elevați, a lucra în grup, a păstra valorile grupului, a le afirma în exterior, și au fost niște lecții de viață excepționale. După care, sigur, m-am mutat la Facultatea de Istorie. Angajarea mea la Facultatea de Istorie s-a făcut cu data de 1 aprilie 1998, unde, din nou, am regăsit profesorii mei, profesorii din studenție, care au continuat să fie repere, spuneam, și profesionale, dar mai ales umane. Și aici, ca să menționez câțiva dintre ei, sigur, pe primul loc este Ștefan Ștefănescu, academicianul Ștefan Ștefănescu, coordonatorul meu de la licență și de la doctorat, un om de o eleganță morală, la care adesea mă raportez și mă întreb ce ar fi făcut proful Ștefănescu în situația X sau Y. După care o mare revelație didactică, științifică, a fost Zoe Petre. Am avut cursuri în anul 1 și, așa cum le mai povestesc studenților mei, ne-am simțit proști. Zoe Petre dădea citate în limba greacă, vorbea cu ușurință și cu eleganță într-o toamnă anului 1989 urâtă,
urâtă politic, era foarte frig în facultatea de istorie, orele de etnografie greacă cu doamna profesor Petre erau seara, căldura se oprea imediat după prânz și cu toate astea reprezintă un moment cald și luminos în acea perioadă de studenție. După care aș mai aminti dintre profesorii iarăși cu totul excepționali, Lucia Popa, care ne-a predat istorie modernă universală și a făcut un semestru întreg de Revoluție franceză, Mihai Maxim, care ne-a predat istoria Imperiului Otoman și cu care eu am lucrat și la masterul de studii sud-est europene, de asemenea o persoană cu un bagaj de cunoștințe uriaș, dar cu o eleganță umană deosebită. Ce-au mai fost? Dinu Giurăscu, iarăși, am devenit colegi ai Catedrei de Istoria Românilor, un bun coleg, un om care ne sprijinea, iar ca profesor, venit chiar în anul în care noi făceam Ev-mediu românesc, venit din Statele Unite, a dovedit o relaxare cu care noi nu eram obișnuiți, ne-a dat o temă de examen, un subiect de examen scris, și ne-a spus că putem să rămânem cu fișele pe masă, pentru că nu e nicio problemă. Ori noi nu mai avusesem genul ăsta de experiențe până atunci. Și a mai fost o experiență deosebită, tot o doamnă, Florentina Căzan, care ne-a predat mentalități medievale, a fost un curs opțional și am lucrat tot așa un semestru întreg pe procesele lui Jeanne d'Arc. M-a impresionat pentru că ceea ce făceam acolo era cu totul diferit de ceea ce făceam noi ca istorie în liceu și ne-a arătat cât de largi sunt aceste orizonturi ale cercetării istorice și cumva asta încerc să le spun și studenților de astăzi, că oceanul cunoașterii sau al necunoașterii e foarte larg. E loc pentru fiecare dintre noi atâta vreme cât o facem cu pasiune. Am parcurs conștiincios toate treptele profesionale, respectiv am fost 4 ani preparator, 1 an asistent, apoi lector și conferențiar până în momentul actual. Am fost invitată să ajut cu câteva dintre aceste seminarii de mediu, specializarea mea de licență, master, doctorat. Apoi am ajutat și cu câteva seminarii de științe auxiliare și spuneam, în 98 a fost concursul și am intrat ca preparator, după care, în momentul în care am ocupat postul de lector, deja am propus un curs opțional de muzeologie, pentru că la muzeu nu am studiat doar bijuterii medievale, am învățat și muzeologie. Cumva le spun și asta studenților, sunt un om norocos, eu așa cred. Treptele mele profesionale s-au acumulat treptat și au condus către ceea ce fac astăzi. Prin urmare, faptul că eu am făcut istorie economică la licență, comerț, m-a condus către istoria prețurilor la doctorat și nu orice fel de prețuri, ci prețurile bijuteriilor pe care le studiasem la muzeu și de aici am mers către istoria consumurilor, a consumurilor de lux, și am un curs de consumuri de lux, modă și bijuterie și, așa cum spuneam, cursuri de muzeologie atât la nivel de licență cât și la nivel de master. În egală măsură am inițiat un cerc de studii muzeale, are deja vreo 15 ani vechime, poate chiar mai mult, și mă bucur că în fiecare an descoper studenți cărora le plac muzeele, care sunt interesați de patrimoniu cultural și împreună cu care organizăm tot felul de evenimente și de tururi, astfel încât să le arătăm și studenților din alte facultăți cât de frumos este orașul nostru și, sigur, cât de frumos este și Muzeul Universității din București. Ceva mai recent am organizat un master de patrimoniu. Preocuparea mea pentru managementul instituțiilor culturale a condus la organizarea acestui master și am în fiecare an studenți și absolvenți foarte buni, cu background-uri foarte diverse, ceea ce ne ajută, pentru că este important în zona de patrimoniu să fim interdisciplinari și să vorbim cu voci cât mai diverse. Și undeva prin 2013
am început să mă ocup și de Muzeul Universității din București. În 2014 se împlineau un secol și jumătate de existența Universității din București și spuneam eu, avem nevoie să propunem studenților, profesorilor, comunității academice și interne și comunității externe un muzeu modern, un muzeu care să evoce excelența academică a Universității din București. Și ne-am apucat să reorganizăm muzeul cu toate piedicile inerente, motiv pentru care nu am reușit să-l finalizăm în 2014, l-am finalizat la 151 de ani, dar tot de ziua Universității, în iulie 2015. Ulterior am reușit să aducem la muzeu și un cercetător, prin urmare muzeul are astăzi 2 angajați și pe mine în calitate de coordonator științific. Și, iarăși, foarte important, am reușit să aducem internship-uri la muzeu, care ne-au ajutat mult pe zona de comunicare, pe zona de organizare de evenimente și, nu în ultimul rând, în a aduna materiale pentru arhiva digitală a muzeului. Evident, muzeul are rolul de comunicator. Muzeul universitar comunică despre valorile, nu doar despre istoria unei instituții și istoria unei comunități, cât și despre valori. Și așa cum spuneam, cred că valoarea noastră pe care încercăm să o transmitem este aceea de excelență. Universitatea din București, chiar dacă este a doua universitate a țării înființată de Alexandru Ioan Cuza, și am aici o carte poștală a muzeului care reproduce exact actul de înființare, a fost o universitate care s-a mândrit cu mari nume ale cunoașterii în domeniile atât umaniste cât și în domeniul științei. În plus, Universitatea din București a avut până la reforma comunistă din 1948 în interiorul ei și Facultatea de Medicină, Facultatea de Farmacie. Prin urmare, avea în componența sa un corp didactic cu adevărat excepțional. Și pe de o parte, acesta este mesajul. Nu putem să fim mai prejos decât oamenii aceia. Este bine să ne cunoaștem rădăcinile ca să știm în ce direcție mergem. Acesta e în general un mesaj al istoriei. Organizăm de la Noaptea Muzeelor, la aceste stagii practice, la expoziții, activități prin care ne strecurăm și noi vocea. Sigur, poate un pic mai timid, dar în egală măsură cu fermitate. Anul acesta, la Noaptea Muzeelor, sunt foarte încântată că am reușit să propunem o expoziție altfel, zic eu, în sensul că am prezentat poveștile obiectelor care au făcut parte din diverse expoziții ale muzeului, începând cu expoziția de la înființarea muzeului, cea din 68, până la expoziții mai recente, și am dat voce, am dat glas obiectelor. Am folosit metode moderne, QR coduri pentru etichetare și pentru a transmite aceste mesaje și, în plus, am reușit să ne apropiem un artist care ne-a creat o rochie de sesiune, i-am spus noi, realizată din notițe de curs ale studenților universității de la diverse programe, cumva din ultimii 50 de ani. Și a fost și aceea o campanie de adunare a acestor notițe. Alături de ea noi mai avem o campanie de donare de memorie, îi spunem, prin care invităm pe absolvenții universității să ne transmită fotografii și mai ales să ne transmită povești și testimoniale despre experiența lor în universitate, care evident că este foarte diversă. Cred că e bine să cunoaștem aceste istorii și să le recuperăm, astfel încât să transmitem aceste povești mai departe, pentru că, așa cum spuneam la început, probabil că cea mai atractivă formă de a transmite interesul pentru istorie este cea a istoriei poveste. Nu știm cât de viu se vede el din exterior. Noi punem toată energia posibilă astfel încât acest muzeu să fie dinamic. Ar mai trebui spus cu toată modestia
că în 2015, când s-a lansat muzeul, era de departe cel mai modern muzeu universitar pe care îl aveam. Eram nu doar o voce, ci o imagine proaspătă de muzeu universitar, care la momentul respectiv era văzut și din exterior ca un loc prăfuit, un loc în care se adună obiecte și atât. Noi vrem să fim mai mult de atât, vrem să vorbim pe toate vocile de care are nevoie comunitatea, pe de o parte pentru că avem nevoie să transmitem acest mesaj, că existăm și că suntem un tip de memorie instituțională, pe de altă parte pentru că dorim să-i și aducem pe absolvenții universității alături de noi și să creăm o comunitate de sprijin pentru muzeu. Eu sper că le sunt dragi. Ideea e că, într-adevăr, avem un număr de circa 40 de studenți, membri ai Cercului de Studii Muzeale, de la diverse nivele de studiu, de la licență, de la master, de la doctorat, și la începutul fiecărui an universitar, Cercul organizează un tur care a devenit marca noastră, se numește Calea Victoriei Muzeală. Le arătăm bobocilor de la Facultatea de Istorie Calea Victoriei, care este una dintre axele esențiale ale modernității bucureștene și românești, și le arătăm și câteva dintre muzeele de pe această axă. În ultimii 2 ani, Cercul a mai venit cu 2 proiecte, tot de Calea Victoriei. Unul se numește Calea Victoriei Revoluționară. Încearcă să adune toate acele locuri ale memoriei legate de Revoluție. Turul se organizează și în funcție de zilele săptămânii, undeva în intervalul 16, 18, 19 decembrie. Și am avut în fiecare an oameni interesați de acest subiect. Anul trecut, în decembrie, am avut chiar câteva familii care au venit cu copiii și am fost impresionată să constat că erau interesați copiii de acest subiect. Iar anul acesta, studenții Cercului de Studii Muzeale au propus pentru prima oară un al 3-lea tur, care s-a numit Calea Victoriei Regală și pe care l-am ținut de 10 mai, evident, de ziua dedicată regalității. Deci, ăsta e aspectul privind tururile. De Ziua Internațională a Muzeelor, studenții din secțiunea de expoziții propun o expoziție digitală pe care o așează pe pagina Cercului. Lucrează ei acolo conștiincios, cum au învățat la cursuri, da, cum se face o expoziție pe tot felul de teme. În general, expozițiile lor încearcă să aducă în atenție colecții mai puțin cunoscute ale colegilor lor studenți. Acum 2 ani a fost o expoziție tot așa despre colecțiile diverse ale studenților noștri, de la cărți poștale, monede, ceramică, vestimentație de epocă și așa mai departe. Iar anul acesta am avut o expoziție dedicată pasiunilor artistice ale studenților. I-am provocat să ne trimită lucrări de grafică, pictură și am fost încântată să descoper că, iată, studenții Facultății de Istorie au talent și la altceva decât istoria și cercetarea documentelor. Ideile sunt ale lor de fiecare dată, eu doar îi ghidez. Și sunt idei frumoase și evident că sunt foarte mândră de copiii mei. Eu întotdeauna am lucrat cu sursele. De altfel, cursul meu de anul întâi este un curs, aș spune, metodologic. Este un curs de științe auxiliare ale istoriei. Acele științe mărunte care sunt, de fapt, uneltele istoricului în a înțelege sursele perioadei pe care o studiază. Da? Heraldică, diplomatică, paleografie, numismatică și așa mai departe. Prin urmare, mă duc de fiecare dată cu surse și le arăt. Anul acesta, de pildă, am găsit un număr important de studenți în anul întâi, atrași foarte mult de documentele chirilice ale perioadei. Le-am arătat fotografii pentru că trebuia să le arăt sigiliile, cerneala, grafia. Deci, o direcție ar fi aceasta de a lucra cu sursele. 2, eu cred că profesorul trebuie să fie mentor, trebuie să inspire, trebuie să-i ghideze, să-i încurajeze pe studenți. Studenții se schimbă cu fiecare an, e provocator, încerc să țin pasul cu ei și cu preocupările lor. Cumva Cercul de Studii Muzeale, unde atmosfera
este un pic mai relaxată decât la curs și seminar, mă ajută să-i văd și să-i înțeleg. De la primele seminare pe care le-am ținut la Facultatea de Istorie, am ales să fiu autentică. Să nu fiu scorțoasă, să nu mă așez undeva foarte sus și să întrețin permanent un dialog cu ei, un dialog sincer. Cred că am reușit. Există și avem nu doar studenți care acum termină facultatea, avem tot mai mulți studenți la a doua facultate care își doresc să studieze istoria, fie pentru că și-au dorit în tinerețe și-au ales pragmatic să nu facă istorie, fie pentru că vremurile pe care le trăim ne arată cât de important este să vedem unde a greșit umanitatea în trecut și poate să încercăm să mai reparăm din aceste greșeli, deși Nicolae Iorga are o vorbă care spune că istoria își bate joc de noi repetându-se. Dar interes există și pentru licență, există și pentru programele de masterat și spuneam că eu am un program în domeniul patrimoniului pe care îl gestionez, păstoresc și acolo am studenți, cred că o treime vin de la Facultatea de Istorie, ceilalți vin de la geografie, de la științe politice, de la drept, de la psihologie, de la limbi străine în fiecare an, de la ASE. Și în felul acesta reușim să avem dialogul interdisciplinar despre care spuneam, pentru că nu e, eu zice că nu este aroganță, dar istoria este despre tot și toate. Important e să știm noi să comunicăm bine.